Salutare! Eu sunt Gabi, iar astăzi vom revizui ce s-a întâmplat la orfelinatul de urși în 2018. În 2018, 8 pui de urși orfani sau abandonați au fost salvați și aduși la Centrul pentru Reabilitarea Urșilor Orfani. Autorități, administratori de fonduri cinegetice, pădurari, paznici de vânătoare, localnici și alte ONG-uri au participat la salvarea micuților. Fără ajutorul lor, ursuleții ar fi murit, ar fi ajuns în grădini zoologice, sanctuare sau ar fi fost eutanasiați. 3 dintre pui și-au pierdut mama în accidente feroviare. Unul a fost separat de mamă lângă un drum aglomerat, iar ceilalți au fost găsiți fără mamă, fără să știm exact cauza. Odată ajuns la orfelinat, puii au început un proces de reabilitare care durează aproape 2 ani. Fiecare pui este important pentru noi. În primele luni, micuții sunt vulnerabili și au nevoie de îngrijire și supraveghere constantă. Ne-am asigurat că au adăpost, mâncare și îngrijire medicală în unele cazuri. Acest pui, de exemplu, și-a pierdut mama într-un accident de tren. Era foarte slăbit și avea un defect locomotor, așa că l-am pus separat de grup și l-am îngrijit zilnic timp de o săptămână până și-a recăpătat din forțe. Puii sunt foarte mâncăcioși și până să consume mâncare solidă, grupul din 2018 a înfulecat peste 300 litri de formulă de lapte. Având un mediu sălbatic, protejat cu garduri electrice, micuții au început să își dezvolte în voie abilitățile înnăscute. Au format un grup închegat și au început să se comporte ca frații, învățând și unii de la ceilalți ce înseamnă să fii ursuleț sălbatic. Legătura dintre ei, creată la orfelinat, va ține până după eliberare, uneori chiar mai mult. Anul acesta, când puii vor fi eliberați, vor avea toate abilitățile necesare ca să se descurce singuri. În paralel, 5 ursuleți ajunși în 2017 au numit acest loc casă. Fiind în ultimul an de reabilitare într-un țarc mai mare, ne-am apropiat de ei doar când a fost necesar, i-am observat de la distanță și le-am suplimentat dieta cu drona. Rezultatele acestor practici au fost vizibile ca în fiecare an. Puii își căutau mâncare naturală prin țarc, socializau și erau foarte atenți la orice mișcare. Ca să îi vedem pentru câteva secunde, stăteam ascunși 10 de minute și când eram observați, puii se făceau nevăzuți. Cei 5 urși mai mari au fost eliberați în sălbăticie în luna august 2018. 2019 va fi un an istoric pentru orfelinatul de urși, pentru că vrem ca și alți oameni să se bucure de frumusețea locului și, bineînțeles, de ursuleți, înainte să fie eliberați, vom finaliza construcția observatorului. Din siguranța acestei construcții atent amplasate, ca să nu intervenim în procesul de reabilitare, fotografi, oameni de știință sau iubitori de animale vor putea vedea puii fără ca ei să ne observe. Pentru prima dată în cei 15 ani de la deschiderea orfelinatului de urși, proiect unic în Europa, doritorii vor putea vedea detalii intime din viața acestor animale misterioase și prea puțin înțelese, ocazie pe care au avut-o până acum doar o mână de oameni norocoși. Dintre puii ajunși în 2018 la orfelinat, unul nu a supraviețuit din păcate. Ceilalți s-au dezvoltat normal și s-au adaptat de minune la viața în orfelinat și au construit un bârlog unde acum dorm împreună și așteaptă să vină primăvara. Am avut multe peripeții și obstacole de trecut, iar acum ne pregătim să luăm în primire o nouă generație de ursuleți, orfani și abandonați și să-i pregătim de eliberare pe aceștia. În numele puiilor de urs, vă mulțumim pentru că susțineți orfelinatul de urși. Sperăm că veți fi alături de noi și în 2019 și așteptăm să vă cunoaștem personal când vom finaliza observatorul și vă vom putea primi cum se cuvine. Eu sunt Gabi și dacă vă place ce ați văzut, nu uitați să dați subscribe la canalul nostru de YouTube, like la pagina noastră de Facebook WWF România, follow pe Instagram www.românia, iar dacă doriți să ajutați pe micuții aflați în grija noastră, o puteți face prin linkul de aici. Ne revedem luna viitoare!